Rugăciune către Maica Domnului, care îndeplinește orice dorință. Rostește un zi de mare sărbătoare de intrarea Maicii Domnului în biserică. Prea curată Maica Domnului, a puterilor de sus, împărăteasa cerului și a pământului, a totputernică apărătoare și tăria noastră. Primește această cântare de laudă și de mulțumire de la noi, nevrednici robii tăi. Înalță rugăciunile noastre la tronul lui Dumnezeu și Fiul tău, ca să fie milostiv nedreptăților noastre, să adauge harul său tuturor celor ce cinstesc prea cinstit numele tău și cu credință și cu dragoste se închină făcătoarei de minuni, icoanei tale. Că nu suntem vrednici să fim miluiți de dânsul și pentru aceasta năzuim la tine, că ești acoperitoarea noastră și grabnică ajutătoare. Auzi-ne pe noi, cei ce ne rugăm ție, ocrotește-ne pe noi cu atotputernicul tău acoperământ și cere de la Dumnezeu Fiul tău să dea păstoriților noștri sfințenie, ca să privegheze și să ocârmuiască sufletele noastre. Ocârmuitorilor de orașe, înțelepciune și putere, judecătorilor dreptate și necăutare la față, învățătorilor minte și smerită înțelepciune, asupriților răbdare, asupritorilor frică de Dumnezeu, celor mâhniți răbdare și bucurie duhovnicească, neînfrânaților înfrânare și nouă tuturor, Duhul înțelepciunii și al cucerniciei, Duhul milostivirii și al blândeții, Duhul curăției și al dreptății. Doamnă preasfântă, milostivește-te asupra noastră și asupra neputinciosului tău popor. Pe cei rătăciți povățuiește-i pe calea cea bună, pe cei bătrânii sprijinește, pe pruncii păzește și pe noi pe toți, ne apără și ne ocrotește cu milostivirea ta. Pe toți scoate-ne din adâncul păcatului și ne luminează ochii inimii noastre spre căutarea mântuirii. Milostivă fi nouă aici, în această viață, iar la înfricoșătoarea judecată să te rogi pentru noi, către Fiul tău și Dumnezeul nostru. Că tu, Doamnă, ești slava celor cerești și nădejdea pământenilor. Tu ești, după Dumnezeu, nădejdea și apărătoarea noastră, a tuturor celor ce ne rugăm ție cu credință. Deci ne rugăm ție, atotputernică ajutătoarea noastră, și ție ne predăm pe noi înșine, unul pe altul și toată viața noastră, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Împărăteasa mea cea prea bună și nădejdea mea, născătoare de Dumnezeu, primitoarea săracilor și ajutătoarea străinilor, bucuria celor mâhniți și acoperitoarea celor necăjiți, vezi-mi nevoia, vezi-mi necazul, ajută-mi ca unui neputincios, hrănește-mă ca pe un străin, necazul meu îl știi. Dezleagă-l precum voiești, că n-am alt ajutor afară de tine, nici altă mângâiere bună, ci numai pe tine, Maica lui Dumnezeu, ca să mă păzești și să mă acoperi în vecii vecilor. Amin. Prea curată Doamnă stăpână, de Dumnezeu născătoare fecioară, care poți face tot binele, primește aceste cinstite daruri, care se cuvin numai ție, de la noi nevrednicii robii tăi, ceea ce ești aleasă din toate neamurile și te-a arătat mai înaltă decât toate făpturile cerești și pământești, căci pentru tine a fost cu noi Domnul puterilor și prin tine am cunoscut pe Fiul lui Dumnezeu
și ne-am învrednicit de Sfântul Trup și de Preacuratul Lui Sânge. Pentru aceasta fericită ești în neamurile neamurilor. Ceea ce ești de Dumnezeu fericită, mai luminată decât heruvimii și mai cinstită decât serafimii. Și acum, preasfântă stăpână de Dumnezeu născătoare fecioară, întru tot lăudată, nu înceta a te ruga pentru noi, nevrednicii robii tăi, ca să ne izbăvim de sfatul celui înșelător și de toată primejdia, și să fim păziți nevătămați de toată lovirea cea înveninată a diavolului. Ci până în sfârșit cu rugăciunile tale, păzește-ne pe noi neosândiți, ca prin paza și cu ajutorul tău fiind mântuiți, slavă, laudă, mulțumită și închinăciune, pentru toate să înălțăm, unuia întreime Dumnezeu, ziditorul tuturor, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Împărtășește această rugăciune cu cei dragi. Domnul să te binecuvânteze.